O altă canapea iconică de la Baxter este modelul Tactile, o canapea liniară cu 3 dimensiuni diferite, o canapea care poate fi folosită exact în mijlocul livingului, de exemplu, pentru că spatele este finisat și arată extraordinar. Ca și completare acestei canapele avem compoziția Libel, o compoziție componibilă de asemenea, unde pe top avem piele, avem aceste zone de depozitare ascunse, avem zonele unde putem pune, de exemplu, sticle, astfel încât acestea să nu cadă, înconjurate de un finisaj de alamă foarte finuț, cât și zonele un pic mai deosebite, unde avem această piele. Ca și completare, avem aici o măsuță extraordinară, măsuța Fanny, cu mai multe picioare, unele din masiv de travertin, altele îmbrăcate în piele. Este o măsuță, în ghilimele, de cafea de dimensiune extraordinar de mare, care are de asemenea și un blat de sticlă foarte, foarte interesant, texturat. În anumite zone se ved inclusiv bulele de aer.